Salut, m-a dat într-o reclamă, nu mai contează. Astăzi o să ne jucăm Supermarket Simulator. M-am jucat puțin, am puțin progres. Mi-am cumpărat un raft și mi-am angajat un casier. Și de progres meu, o să dăm drumul la asta. Bun. Mai comandați-mă o cutie, nu știu de unde. Făină. Mai am aici niște făini. De aici. Bine să mă mai duc. Dar nu de ce mi-apare reclamele astea. Probabil că am internet aprins. Este un joc de telefon dacă vreți să vă luați tot. Supermarket Simulator. Și eu stau și îmi vine bani acum. Și îmi dă într-una reclame, scuzați-le. Și o să mai comand ceva. Am lag. Că făina... o să o pun cam loc. Și de unde fac rost de mături? Bă, trebuie să cumpăr și mături. Haide. Stați așa. Vedem. Trebuie să cumpăr și mături acum. Nu găsesc. Coș de gunoi, extintor, PC. Hai. 200! Așteptăm. Și... Bun, am făcut alte chestii. Filmez. Și am rezolvat cu astea. Casierul meu era angajat pentru o zi, dar nu știu. O să cumpăr kit de curățenie. Da. Să rămân sărac. Trebuie să deschid iar magazinul. Să mergem. Da. Bun. Da, știu să mai extindem. Făină mai intră. Mai intra 2-3 Place. Gata. Cum cutia. Da. Haideți, hai. Se numește să-i schimb alt nume în episodul următor. Bun, mai am puțin. Bă, dacă ăștia mă enervează, îl iau pe Gigel și așa le fac. Ce faci? Da, nu știu, eu n-am văzut niciodată că l-au foc. Nu știu ca jocul ăsta de mult. Bă! Bă, ăsta, ia uitați. Stai. Nu știu de ce faci așa. Close, trebuie să dai o close. Bun. Am 200, hai să-l luăm ăla de curățenie. Și aici. Unde? Gata. În câteva secunde, 15 secunde. Bă, dar nesimțiților, nu mai aruncați cafea aici. Uite. Bă, am doar mop. Găleata asta trebuia să o pun în storage, dar o să o pun aici în spate. Că aici n-am unde extintorii toate astea. Coșul de gunoi nu o să-l mai țin aici, că mi-e greu să vin aici. Țin și pe asta tot aici. Nu mai ușor. Bun.
Clean. 28 aici. Gata. Știu că probabil se va auzi în ce dat la microfon. 5 lei, 5 lei. Dacă aș avea o cutie. Dăm comandă de ceva. Hai să vedem ce mai luăm. Nu știu ce am dat pe mine. Ce am puțin lag, scuzați lagul. Mai luăm Chocapic. Să mai luăm una de ulei. Una de paște. Pâinile meu și una de sugar. Și mai e una de asta. Să am aici. De Chocapic. Mai am decât pâine. Pâinea nu se vinde mai deloc, de nu mai luat. Schimb more din things. Să-mi spuneți dacă vreți să încerc alt joc. Dacă vreți o să ne jucăm și GTA sau ce sunt? Minecraft sau dacă vreți Fortnite. Dacă vreți să ne jucăm GTA, Minecraft sau Fortnite, să scrieți comentarii. GTA, Minecraft, Fortnite. Bun, avem Chocapic. Bun, că nu mai avem nici pâine, nu mai avem. Dar o ține așa. Dacă se vinde, am uitat că... Bun, dacă se vinde, o să mai cumpăr. Acum mai cumpăr o cutie. M-am obișnuit să mă duc acolo. Până vine restul. Știu că a venit, dar... Nu. Bun. Mi-a dat pâine că ajunge. Am două, să am aici să nu mai cum. Bun. Ia, pot să fac și... nu mă las. Să mai cumpăr o casă de marcat, dar... Când o să extind magazinul. Pot să cumpăr. Cât costă, că aș cumpăra. Ia. Pot să cumpăr și licențe. $200. Cu 3, $500 o să strâng. Iau pe amândouă. Bun. Și dacă aveți videoclipuri cu petarde, să scrieți comentarii. Că o să fac și de alea. Asta să le pun aici. Și mai am fix 6, cred că atât intră. Cred că 12. Și iar o să păstrez o cutie aici. Asta. Hai mă că fac lucruri. Lasă pul. Pun pastele. Să le pun aici. Că s-a golit. Am rămas fără cereale, știu. Mai zahăr și paste. Că... Bă, vă dau cu mult în cap, cum mă enervați. De ce aruncați mizerie aici? Eu nu vând apă deocamdată. De ce nesimțiților? Porcilor. Poc. Bun. Avem ulei. Să pun aici. Mai e de vină, mai e. Nu dați să vină odată, că nu aștept atât. Bun. Dacă aveți videoclipuri mai lungi, să mă anunțați.
Dar am puțini abonați și când fac mai mulți o să fac video mai lungi. Dar sper să vă placă conținutul meu. Ce mă? Așa. Că dacă nu o să mă las. Și vă rog frumos să nu fiți hateri. Bun, am venit pâinea mult dorită. Bun, am pus și pâinea. Și mai am puțin până fac 500. Adică am aproape 300, mai, nu chiar puțin. Puțin mai mult. Apă nu vă place pâinea, vă fac un raft întreg. Gata, nu mai au pâine prea curând. Ce-ți mă asta? Am licență. Ia. Nu merge. Lasă aici. Până... Ia mă, cât costă? Nu. Să cumpăr și un frigider să-l am aici. O să-mi iau licență pentru... Dar... Bun. Așa. Bun. Și acum m-am obișnuit să mă duc acolo. Haideți că mi-au prima licență. Cumpăr chestii. Ia să ce avem nou? Partea. Așa, taci. Așa. Deci. Cât costă 250 un frigider. Hai că o să-mi iau și dacă am iteme pentru frigider. Da, am brânză și apă. Frici. Oh. Bun, deci o să nu iau așa. Iau. O de asta de apă. De asta de brânză. De asta de cafea. O de asta de ouă. De asta de lapte și o de asta de ceai. Mai cumpărăm. O de asta. Și asta. Și ciocapic imediat. 52 imediat. Aștept un pic. Revin când am dat comandă. Sau nu mai revin deloc. Bye. Nu. Revin când am dat comanda. Bun, acum hai să cumpărăm. Gata. Trebuie să vin. Până vin. Și cât am deschis eu, nesimțiți ăștia, uitați ce mi-au aruncat. Și am dat 200 de lei pe kitul de curățenie degeaba, că pot să iau astea așa. Pot să iau țigări. Poate eu nu vând asta, de ce mi-aruncă? Eu nu vând de asta, nici apă încă nu vând. Bun, prima comandă. Gata. Hai că stau așa și revin când au venit toate comenzile, că le las aici. Bun, au venit toate astea. Și ciocapic avem aici. Eu rafturile goale și nebun. Bun. Avem aici brânzica care n-am cumpărat frigiderul și nu știu de ce n-am cumpărat. Am pus tot pentru frigider aici, așa e pentru frigider. Și chestiile celelalte le-am pus aici.
Bun, ne vedem în episodul următor. Hai, pa!